câteva momente din ziua de ieri. Aici ne-am început ziua cu câteva cântări, apoi am mers și am dus copiii la școală și la grădiniță. Anabela și a rămas bun de la SEM. Aici am arătat câteva cumpărături pe care le-am făcut de la magazin. Apoi am mai făcut eu câteva treburi prin casă, iar aici copiii au venit de la școală, le-am pregătit niște cartofi la cuptor cu pifteluțe. Apoi am mers la bibliotecă, au dus cărțile pe care le-au luat cu o săptămână în urmă. Anabela era pentru prima dată în această bibliotecă, i-a plăcut foarte mult, a rămas surprinsă, plăcut bineînțeles, mai ales când a văzut locul de joacă, măsuța amenajată pentru copii, se poate lua și ciocolată caldă de la aparat, cafea, contra cost, bineînțeles. Aici și îi arăta de unde să-și aleagă cărți, au și foi de colorat, au creioane, jucării, au și un colțișor chiar pentru bebeluși, deci chiar au unde să se joace, dar bineînțeles trebuie păstrată liniștea, pentru că era liniște totală, sunt oameni care citesc acolo, sunt oameni care lucrează pe laptop și noi am păstrat liniștea cât s-a putut de mult. 2 ore a dormit Sem în căruț și apoi jumătate de oră s-a jucat și el, tot în liniște, a fost destul de liniștit. Mai striga el pe acolo, mama, mama, dar în rest chiar a fost liniștit. Noi am ajuns în jur de ora 5:30 și soțul meu a venit de la lucru pe la ora 8, așa că i-am spus să vină după noi direct, înainte să ajung acasă, să vină după noi și a fost numai bine pentru că afară era deja destul de întuneric. Copiii și-au ales câteva cărți, aici se jucau, Sem era foarte încântat, când s-a trezit nu știa unde să se ducă prima dată, ori pe scaunel, ori la locul de joacă, era foarte, foarte entuziasmat. I-a plăcut foarte mult, băieții și Anabel s-au jucat foarte frumos cu el. Asher tot îi spunea lui Sem să facă liniște, să nu vorbească prea mult. Aici Timotei își căuta cărți, locul este foarte mare, chiar foarte mare și îmi place foarte mult cum este amenajat. Este un loc perfect pentru copii, mai ales dacă vor să citească, au un colțișor acolo special pentru ei.